să mă ridic, cel puțin într-o primă fază, să vă și văd. Mă bucur să fiu din nou la Sibiu și să avem dezbaterea asta într-un proiect la care noi am spus întrebăm România împreună. Și unde, cum am ajuns aici? În urmă cu un an și ceva am lansat platforma România 100 și am spus atunci că dorim să contribuim la a face politică altfel în România și am considerat, după experiența pe care am avut-o și noi în 2016 la guvernare, că a face politică altfel în România înseamnă, ar trebui să însemne, din punctul nostru de vedere, și în primul rând a comunica altfel cu oamenii și a implica altfel oamenii. Pentru că dacă vrem să facem lucrurile altfel în România și să le facem mai bine, asta presupune o asumare a fiecăruia dintre noi în proiectul acesta. Și noi asta am făcut în 2016, când ni s-a cerut să ne asumăm guvernarea unei echipe. Ne-am asumat fiecare individual proiectul ăsta și în mod colectiv am încercat să propunem un alt fel de a face lucrurile. În primul rând, nu doar profesionist, dar și transparent și deschis față de oameni. Și după experiența asta, platforma România 100 am vrut să valorificăm ceea ce am învățat în 2016 și să atragem cât mai mulți oameni în proiectul acesta. Adică cât mai mulți oameni care cred că e momentul ca în România lucrurile să nu se mai facă doar războindu-se unii cu alții sau unindu-ne împotriva a ceva, pentru că nu vrem ceva și atunci ne unim și ne mobilizăm ca să scoatem în față pe altcineva, că poate a venit vremea să și schimbăm lucrurile din România construind ceva. Deci în mod pozitiv. Și că asta presupune o asumare mai activă a fiecăruia dintre noi, dar în mod colectiv. Ei, asta am făcut cu platforma România 100 și dincolo de prima acțiune care a presupus a uni oamenii în jurul unor teme, deci a uni expertize și experiențe profesionale ale unor oameni în jurul unor teme care să producă propuneri și idei, asta am făcut în comunitățile tematice și asta ne-a permis în unele cazuri să avem reacții publice la ceea ce se întâmplă în țară, dar am și lucrat și lucrăm în continuare la idei despre ceea ce poate să fie făcut mai bine. Dar am ajuns la concluzia că nu-i suficient asta, că lucrurile trebuie să schimbe și la bază. Și atunci am propus ideea aceasta de comunități locale. Adică în loc de a veni cu o structură ierarhică, așa cum vedeți că unii știu să facă foarte bine ca la armată, aliniați oamenii și când le spui că trebuie să ducă într-o parte sau în alta, așa trebuie să facă. Noi am considerat că cel mai bine e să trezim individualitățile astea ale oamenilor care simt că lucrurile pot să meargă altfel în România, dar o gândesc fiecare individual și fiecare acasă, să punem împreună individualitățile astea, să creăm contextul pentru ca oamenii să poată să schimbe idei între ei și să găsească, cel puțin la nivel local, soluțiile prin care lucrurile pot să meargă mai bine. Și să nu constituim noi filiale de sus în jos, ci să provocăm constituirea unor comunități locale, de jos în sus, oameni care se pot uni în jurul unui proiect, în jurul unor idei. Și am zis că dacă lucrul ăsta se întâmplă în mai multe locuri din țară, în momentul în care ne-am asumat, să zicem, o schimbare a României și la un mod mai structurat, mai organizat, politic, va fi un alt mod de a face lucrurile, pentru că ne vom alimenta ideile și modul de acțiune la nivel central din experiențele astea la nivel local. Și asta este stadiul în care ne aflăm în momentul de față. Deci avem pe de o parte platforma ca o mișcare civică care a pus cumva la lucru din cei 40 și ceva, 50 de mii de oameni care s-au înscris în platforma România 100 și care susțin platforma, câteva mii dintre ei activ sunt deja constituiți în aceste, avem acum peste 60 și ceva de comunități locale. Și în același timp am lansat și un proiect politic pentru cei care vor să fie activ și politic, să poată să o facă. Deci un proiect politic care să inspiră și care adună idei din proiectul civic, din ceea ce oamenii fac, oricum, indiferent sau dincolo de o implicare politică sau nu, la un moment dat, sunt foarte multe lucruri care se pot schimba
în societate prin implicarea asta civică proactivă. Noi suntem obișnuiți în ultimii ani cu o implicare civică protestatară. Vorbesc de implicare civică de masă, pentru că așa avem organizații neguvernamentale care acționează în multe domenii. Dar am avut în ultimii ani o implicare civică de masă protestatară, când oamenii au învățat să spună ce nu le convine, ce nu le place, să tragă semnale de alarmă. Și cred că etapa următoare ar trebui să fie asta, o implicare civică proactivă. Să începem să schimbăm noi lucrurile care nu ne plac. Sigur că pentru unele trebuie să ai asumarea politică. Dar sunt foarte multe lucruri care pot fi schimbate și înainte de a avea asumarea politică. Și deci asta e ideea platformei România 100. Pregătim acum și proiectul politic, partidul care va avea un program politic. Și înainte de a finaliza programul politic, am vrut să avem și acest dialog cu oamenii. În programul acesta întrebăm România împreună, care să ne permită, pe de o parte, să conectăm comunitățile locale care s-au format în diferite locuri din țară la un cerc mai larg de oameni din zonele respective, dar și să avem un dialog legat de cum văd oamenii în modul ăsta de implicare, cum văd eventual implicarea lor și în ce fel putem să ne îmbunătățim modul ăsta de lucru. Pentru că eu cred că dacă putem avea o politică altfel în România, politica altfel ar trebui să însemne nu doar profesionalism, bun simț, transparență, dar și o mai bună comunicare, nu doar o dată la 4 ani sau la 5 ani, când au loc alegeri, ci chiar și în perioada acțiunii politice sau acțiunii guvernamentale să existe legătura asta. Și pentru asta nu înseamnă că toată lumea trebuie să facă politică, dar prin faptul că ne implicăm civic, e deja o formă de a ne asuma un act politic și de a ne asuma în fiecare moment. Dacă nu facem lucrul ăsta, nu avem de unde să așteptăm ca lucrurile să se schimbe. Deci ăsta e motivul pentru care suntem în fața dumneavoastră, să avem o discuție deschisă, să răspundem la orice întrebare care vă poate clarifica lucrurile și care vă poate, sper eu, incita să fiți fiecare dintre dumneavoastră mai activ în ceea ce faceți și mai interesat de ce se întâmplă în jur. Mulțumesc!